Povestitorul Andersen. Cufărul zburător. A fost odată ca niciodată un negustor atât de bogat încât putea pava străzile cu aur și își putea îmbrăca fiul cu cele mai rafinate haine. Dar nu o făcea. Negustorul era un bătrân rău și zgârcit. Grăbește-te, Sven! Dar, tată, mă dor picioarele. Bineînțeles că te dor, doar ești desculț. Haide! Și 2800 și 4. În fiecare noapte, Sven se lăsa purtat de vise. Inventa povești despre castele și prințese. În fiecare zi, Sven își distra prietenii cu povestirile sale fantastice. Ați vrut să mă vedeți, maestate? Oh, prințe Sven, fii bun, ia-mă de mireasă. Ce ți-am spus despre poveștile astea? Banii îl fac pe om! Anii au trecut, iar zgârcitul negustor a pierit. Sven s-a făcut un tânăr frumos și un bun povestitor. Sven, ca fiu unic al tatălui tău, ești singurul său moștenitor. Vrei să spui că sunt bogat? Foarte bogat. Ar trebui să te gândești să investești. Oh, eu întotdeauna mi-am dorit o pereche de pantofi. Înțeleg. Atâta vreme cât nu lași banii să te schimbe. De ce nu? Nu vreau ca oamenii să creadă că sunt doar un povestitor sărac. Am văzut că oamenii bogați întotdeauna au mai mulți prieteni. Dar ești un povestitor foarte bun. Poveștile sunt pentru visători. Cine are nevoie să viseze când are atâția bani, nu? Cred că îmi voi cumpăra niște pantaloni de aur. Sven nu mai avusese bani înainte. Uneori, când în viața oamenilor apare acel ceva de care au dus lipsă o viață întreagă, pot exagera puțin. Magnific! Ești un geniu! Mulțumesc, domnule! Sunteți prea buni! Dar parcă lipsește ceva. Mai multe monede, domnule? Da! Sven avea acum mai mulți prieteni. Cel puțin așa credea el. O petrecere minunată, Sven. Sven,
Grozav, mă gândeam că de fapt nu e deloc cinstit ca tu să ții toate petrecerile, Sven. Și doar sunteți prietenii mei. Grozav, mă gândeam că dacă ne-ai cumpărat tuturor câte o casă, n-ar mai trebui să te deranjăm. Să cumpăr fiecăruia câte o casă? Doar pentru a putea ține petreceri? Da? E o idee extraordinară! Da. Cine are nevoie de o casă? Da, bravo! Mulțumesc, domnule. Trebuie să merg la croitor, dar înainte aș vrea să fac cinste tuturor prietenilor. Mulțumim, Sven. E Sven. Scuze. Regret atât de mult, am făcut mizerie. Nicio problemă. Du-te liniștit că strângem noi după tine. Bine, vă rămân dator. E al meu! Cu grijă. Sven, nu e prea bine. Dacă vei continua să cheltui așa... Oh, sunt de aur? Îți plac? Trebuie să încetezi. Dacă mai continui așa până dimineață, dai faliment. Vorbește aiurea. Sunt falit! Nu-mi vine să cred. Nu mi-a rămas nimic. În afară de lampa asta. Oh, bineînțeles, am prieteni. La ce m-am gândit? Cine are nevoie de bani când are prieteni? Hei, unde e petrecerea? Ce s-a întâmplat? Am rămas fără bani, dar hei, cui îi pasă? Stai, mai știu să spun povești și nu costă nimic. Asta pentru că nu valorează nimic. Cum pot să mă părăsească așa? Știam eu! Știam că tu nu mă vei părăsi. Ești sigur că nu ți-a mai rămas nimic? Mă tem că asta a fost tot. Păcat. Adio, Sven. Sven. Mă tem că va trebui să-ți vinzi casa pentru a-ți plăti datoriile. Dar n-am întâlnit niciodată o prințesă. Ești sigur că nu mi-a mai rămas nimic? Regret, Sven. Să știi că, din păcate, a trebuit să-ți topesc și pantalonii. Oh, nu! Nu mai am nimic. Nimic. Poate aș putea să-mi vând părul unui om chel. Nu vrei cufărul înapoi? Un cufăr? Mă gândeam că dacă vei rămâne fără casă, ai putea dormi în el. Dar nu pot locui în el. Nu are toaletă. Super, ok. Acum știu că nimeni nu-mi va mai putea fura nimicul. Priviți! Zbor!
că am un cufăr zburător, nimic nu mă mai poate opri. Cine ar putea locui într-un asemenea castel? Oh! Da, mă tem că eu am fost. Îmi pare rău pentru taraba ta. A căzut un înger din rai și a ales magazinul meu pentru asta. De fapt, nu sunt un înger. A fost o greșeală. Oh, mă tem că nu prea am bani, dar plănuiam să-mi vând părul. Aș avea nevoie de niște bani pentru lipici. De ce ai ales magazinul meu, îngeraș scump? E cel mai frumos lucru care mi s-a întâmplat de când calul prințesei s-a așezat pe piciorul meu. Oh. Prințesă? Care prințesă? Care locuiește în palat, dar nimeni nu-i poate vorbi. Pentru sultan și sultană, nimeni nu e destul de bun pentru fiica lor. Sunt sigur că voi găsi o cale. Sunt sigur că o vei găsi, îngerule, îngerul meu drag. Oh! Oh. Prințesa mea. Ce voiai să faci? Nimic. Aveai de gând să mă săruți, nu? Nu, adică... Ba da, chiar ești prințesă? Am să chem gărzile. Nu, așteaptă! N-am putut să mă abțin, m-ai hipnotizat. Ochii tăi, două lacuri întunecate. Cum? Ochii tăi, două lacuri întunecate, iar noi, două sirene. Chiar crezi? O, da! Iar nasul tău... Nasul meu? Nu există strănuturi destul de frumoase pentru acest năsuc. Și urechile mele? Sunt la fel de frumoase. Spui niște lucruri atât de drăguțe. Ești povestitor? De fapt, eu... Lui Sven îi era teamă să spună adevărul. De ce ar alege un sărman povestitor? Un înger! Chiar un înger? Ce caută un înger în camera mea? Am coborât tocmai din rai să-ți cer să fii mireasa mea. Spune da. Da! Va fi o nuntă ca în povești. Un înger și mireasa lui. Despre ce nuntă vorbești? Nu pot fi mireasa ta. Te-ai gândit ce ar spune părinții mei despre asta? Nu te teme, prințeso. Ce părinți n-ar vrea ca fiica lor să fie mireasa unui înger? Nu ai auzit ce am spus? Nu mă pot mărita cu tine! Îți faci prea multe griji. Dacă reușesc să-i cuceresc pe părinții tăi, sultanul și sultana, te căsătorești cu mine? Dumnezeule, bineînțeles, poți fi sigur. Dar eu nu cred că e o idee prea bună. Nici n-ai avut timp să mă cunoști și nimeni nu a reușit să impresioneze suficient pe părinții mei până acum. Mă voi întoarce mâine și am să încerc. Prințesă, înainte de a pleca,
îmi dai o amintire a primei noastre întâlniri? Bineînțeles că da. Ce zici de o șuviță de păr? Păi nu vreau să-ți distrug părul înainte de nuntă. Ce zici de sabie? Acum pleacă. Mulțumesc, o voi prețui la nesfârșit. E din aur, nu-i așa? Pa! Am un sentiment neplăcut în legătură cu asta. E timpul să devin prezentabil. Cumpărați îngeri din magazinul pe care a aterizat îngerul! Îngerul s-a întors! Ascultă, nu sunt un înger. Nu ești înger? Știi, de fapt nu-mi pasă dacă ești sau nu înger, dar să nu le spui clienților. Am vândut deja 15 statui. Regret, îți datorez asta. Sunteți ca un adevărat domn, domnule! Mulțumesc! E pentru sultan și sultană. Mă întâlnesc mâine cu ei și le voi cere mâna fiiceilor. E o veste excelentă! Nu chiar. Sunt falit. Nu mă vor lăsa să o iau de soție. Așa e, nu va fi ușor. Nimeni nu e destul de bun pentru prințesa lor. Îi interesează doar poveștile despre regi și regine. Povești? Le plac poveștile? Nici nu-ți vine să crezi. Sultanului îi plac cele vesele, iar sultanei cele cu morală. Încearcă, poate reușești. Am să reușesc. Sunt un povestitor. Ai face bine să fii unul bun? Ai auzit cumva povestea veverițelor de pe patinoar? E scrisă de tine? Da. Acum scuză-mă, am descris o poveste. Sultanului îi plac cele vesele, sultanei cele cu morală. N-am mai fost atât de fericit de când eram mic și scriam povești pentru prietenii mei. Asta e! Știu! Sunt încântată de invitația pe care ai făcut-o la masă. Nu-mi vine să cred că așteptăm un înger. Ar fi bine să fie un înger. Dacă prințesa ne-a mințit, va fi vai de ea. Nu te îngrijora, fiica mea dragă. Recunosc un înger când îl văd. Și dacă... un înger! Maestatea ta, a sosit îngerul. Trebuie să fie înger. Dar dacă acesta nu e un înger adevărat, pare puțin ciudat. Ai văzut că zboară într-adevăr. Hai, ridică-te. Mulțumesc, înălțimea ta. Tinere, dacă ești cu adevărat un înger, trebuie să fie adus neapărat un cadou de nuntă din rai. Nu am adus niciun cadou. Cum? Am adus o poveste. Ce fel de poveste? E o poveste veselă, Simt că o să-mi placă. dar are și morală totodată. A fost odată o mână de chibrituri care credeau că știu exact ce vor să facă. În așteptarea lor, își istoriseau unul altuia amintirile. Chiar veniți dintr-un brad mare? Da, un brad uriaș care stătea toată ziulica în soare. Eram mai bogați decât orice alt copac. Ne permiteam să fim verzi tot anul. Ce s-a întâmplat cu restul bradului? După ce ne-au
Dar scăpărătoarea nu era foarte impresionată. Voi de ce nu sunteți fericite de statutul vostru de chibrituri? Îmi pare rău pentru tine, scăpărătoare. Ești bună doar la aprins focul. Eu am atât de multe aventuri. Suntem mândri de vedetele din bucătăria noastră. Da, suntem cu adevărat onorați. Vezi ce mult ne plac, scăpărătoare. Toți cei din bucătărie se întrebau după cine a venit de data asta. Bineînțeles, gândeau ei, după chibrituri. A venit să aprindă focul. Dar oare va folosi chibriturile? Sau scăpărătoarea? Ia-mă pe mine! Ia-mă pe mine! Pe mine, pe mine, pe mine! Ce frumoase trebuie să fim, cu flacăra noastră, cu strălucirea noastră! Însă chibriturile, care s-au fălit cu măreția și cu strălucirea lor, au ars. Bravo! Excelent! Nu sunt sigură că am înțeles mesajul poveștii. Taci, copilă, mama ta are ceva de spus. Tinere, am fi onorați dacă te-ai însura cu fiica noastră. Cu o seară înainte de nuntă, locuitorii orașului au sărbătorit. Festivitatea a fost impresionantă, dar Sven știa că dacă va face ceva ieșit din comun, oamenii îl vor iubi mai mult. Trebuie să fii atent! Pot fi foarte periculoase! Ce impresie voi face! De ce se străduiește să impresioneze? Cât de puternic mă consideră lumea acum! Oh, au! Oh! Perfect. Mi-am pierdut banii, cufărul și prințesa. Nu pot trăi fără ea. Nu pot, nu pot. Am nevoie de tine, iubita mea prințesă. Prințesa, am nevoie de tine, prințesă. Prințesa. Prințesă. Stai puțin. Nici n-am întrebat-o cum o cheamă. N-am iubit niciodată banii sau prințesele. Am iubit doar poveștile. Sven a învățat o lecție importantă. Din acea zi, n-a mai încercat să pară altcineva decât este. Acum, Sven cutreieră lumea și o încântă cu poveștile sale. Iar când tânărul a întors cheia în broască, cufărul a început să zboare. Cât despre prințesă, a fost fericită că nu trebuie să se mărite cu îngerul. În schimb, și-a așteptat marea dragoste. A înțeles în cele din urmă povestea chibriturilor. Asemenea lor, și prințul, în încercarea sa de a o impresiona, a dispărut fără urmă.
Au dublat în limba română actorii Richard Balint, Paul Zurbău, Petre Ghimbășan, Corina Cernea, Ion Ruscuț, Florian Silaghi, Sebastian Lupu, Marius Damian, Mirela Corbeanu, Iona Brudan. Traducerea și adaptarea Linda Pricăjan. Regia Ion Ruscuț și Mirela Corbeanu. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.